Dumnezeu, stai în liniște și stai în pace și în bucurie. Ce bucurie mai vrei decât cum ai în casa lui Dumnezeu? Ce pace mai vrei? Oare ce ai mai dorit să-ți facă Domnul și nu ți-a făcut? Oare de dimineață, datorită ție, te-ai ridicat din așternutul tău? Că ai fost tu bun? Că ai avut tu merit să te trezești? Unul zice că este bun acel care te-a răscumpărat prin sângele acela scump care l-a vărsat. Oare numai pentru Mihai, pentru Viorel, pentru fratele Ghița? Nu! Pentru toată lumea slăvit să fie numele Lui. Numai de multe ori zice că avem urechi și nu vrem să auzim. Și avem ochi și nu vrem să vedem minunile lui Dumnezeu pe care le face zi de zi. Oare datorită ție ai avut pâinea pe cea de toate zilele pe masa ta și familia ta n-au răbdat foame? Datorită ție și mie? Nu, slăvit să fie numele Lui. Datorită Lui, binecuvântat să fie numele Lui. Zice cuvântul lui Dumnezeu doar, nu mă voi duce mult aici, numai un verset, de la versetul 1 până la versetul 2. În Psalmul 15, Doamne, cine va locui în cortul Tău? Cine va locui pe muntele Tău cel sfânt? Nu acum, frate și soră, cine crezi că va locui pe cortul Lui cel sfânt? Cel ce nu este prezent aici în adunare? Acela care este și umblă la Radio Șanț? Acela care face grupuri afară? Ăla crezi că va moșteni împărăția lui Dumnezeu? Cu niciun chip, frate și soră. Cu niciun chip n-ai să moștenești împărăția lui Dumnezeu. Știi care va moșteni? Acela care face voia Lui. Și va spune adevărul din toată inima. Din toată inima slăvit să fie numele Lui. Dar mă voi duce în Isaia 43. Aici spune atâta de frumos cu versetul tot 1. Acum așa-ți vorbește Domnul care te-a făcut Iacove și Cel ce te-a întocmit Israele. Nu te teme de nimic, căci eu te izbăvesc, eu te chem pe nume și ești al meu. Ești al meu, Israel. Dacă Dumnezeu te-a ales, nu l-ai ales tu pe El, că El te-a ales pe tine. Și dacă te-a ales, slăvit să fie El, de ce nu ești aici? De ce nu ești ca Dumnezeu să-ți vorbească, să te îndrepte dacă nu ești bine cu El, dacă nu ești în păcat cu El, dacă nu faci voia Lui? De ce nu ești aici? Ca să stea Domnul cu tine de vorbă și să te avertizeze dacă n-ai făcut nimica bun. Sau dacă nu ești bun și să stea cu tine de vorbă. Oare n-ai dorit, soră și frate, să stea Domnul cu tine de vorbă? Ai dorit. Dar ai făcut săptămâna aceasta ceva bine pentru El, să ai un curaj, să zici, Doamne, săptămâna aceasta m-am dus la spitalul județean și am căutat un bolnav și am umplut o plasă și am dat în numele Tău. Și de mine zic, cum zic, și de tine. Eu nu. Nu știu dacă ați fost voi. Nu știu dacă ați dat voi. Dacă ați făcut, slăvit să fie Domnul, aveți un curaj să zice, Doamne, am dat, am făcut ceva pentru Tine, bun, am și eu acum pretenții la Tine, Doamne, ca să stai cu mine de vorbă în această seară, să te duci la ăla și să-l vindeci. Dar dacă n-am făcut nimic pentru el, ce curaj are Mihai să strigă, Doamne, nu că nu ne ascultă Domnul. Domnul te ascultă. Știi de ce, soră și frate? Încă n-a dat jos haina aia de milă. Dacă va da-o jos și va îmbrăca aia de judecător, slăvit să fie El, oare ce va
zice primul Mihai și după aia voi. Ce voi spune? Doamne, n-am auzit cuvântul Tău. Doamne, n-am auzit nimic despre Tine, că Tu știi și mă cunoști. Și oare de departe un pătruns gândul care nu mi-ajunge pe limbă și Tu doar mă știi cu ce gând am venit în această seară. Mă știi dacă am venit să mă îmbucur cu Tine sau numai să văd frații care va veni. Dacă ați venit cu gândul ăla, cu ăla vei pleca. Nu vei pleca cu nimic, dar facă bunul Dumnezeu. Ca să facă în așa fel să plecăm cu inimile noastre plină de bucurie și de dragoste. Și atunci când vom pleca, ce voi zice? Bă, fratele meu frumos a fost în seara aceasta, că s-a prezentat Domnul. Dar dacă nu vei simți nimic, știi ce vei zice? N-a fost frații buni, n-a fost cântăreții buni, n-a fost predicatorul bun. Și vei da bun, dar tu personal n-ai fost bun, că n-ai zis, vorbește, Doamne, ca robii Tăi să ascultă. Doamne, avem nevoie de Tine, vreau să Te cobor și să cercetez, să binecuvintez și să ușurezi povoarele care le portăm asupra noastră. Crezi tu că Dumnezeu nu lasă pe umerii Tăi numai decât știe că poți să duci? Și atunci de ce nu-L chemi? Doamne, eu fără de Tine nu pot să trec prin încercarea care a lăsat asupra mea. Sau da, Doamne, n-am nevoie de Tine, că am bani, am cunoștință, stare, am putere. Eu nu am cunoștință, n-am bani, dar știu, Doamne, că am pe Tine, care Tu poți face totul, care Tu poți scoate mortul din groapă și să-l scoți la înviere, slăvit să fie numele Tău. Știi de ce? L-ai sculat pe Lazar, l-ai sculat pe Lazar și lucrările lui Dumnezeu nu s-a terminat, nu s-a schimbat. El a fost și va fi întotdeauna. Slăvit să fie numele Lui. Mai jos spune, chiar dacă vei trece prin ape, eu voi fi cu tine și râurile nu te vor neca. Dacă vei merge prin foc, nu te va arde și flăcările nu te va aprinde, slăvit să fie El. Poate să fie Domnul și în apă, poate să fie Domnul și în foc, slăvit să fie numele Lui, slăvit să fie numele Lui. Și acolo, prin foc, dacă vei trece, flăcările nu te va arde, că El este acolo, un Dumnezeu care viața ta și viața mea este în mâna Lui. Și El ți-o poate lua și să-ți o dea astăzi, binecuvântat să fie El. Ce mai vrei să-ți facă Domnul? Ce mai vrei să-ți facă Domnul și nu ți-a făcut? Oare n-a fost de dimineață la patul meu, la patul tău și a zis, mai bate inimă și în dimineața aceasta, că am nevoie de El, că am nevoie să-ți sfătuiesc, că nu este bine, nu fac cu bine, nu-i împăcat bine cu mine. Și am nevoie să mă opresc în dreptul Lui și să-i trag un semn de alarmă și să-L avertizez. Slăvit să fie numele Lui. Și atunci n-a merită Domnul să-i faci ceva pentru El bun. N-a merită Domnul să mergi acolo unde auzi că Domnul a lăsat o seară de rugăciune. A lăsat o seară de evangelizare. Știi tu, soră și frate, că nu la voia întâmplării ești aici. Poate Dumnezeu a îngăduit seara aceasta ca să-ți vorbească, cum a zis fratele Viorel. Fie prin predică, fie prin cântare, fie prin poezie. Așa atunci nu mă cheamă. Deschideți inima. Dorește, Doamne. Inima mea dorește ca să vii, ca să-mi vorbești. Dar dacă nu vei striga ca Domnul să dea putere la lucrători, Domnul să vorbească prin gura lor, Domnul să dea putere la predicator, la cântăreți, cum să vorbească Domnul atunci? Dacă vei sta acolo pe bancă cu capul la plecare, de ce ai venit, frate și soră? Dacă ai venit să te îmbucuri cu El, îmbucură-te cât mai ai timp, că va veni o vreme, va veni un timp
când vei dori să vii și nu mai se poate. Nu mai se poate că ușa se va închide. Este și o cântare, am mai spus-o de câte ori. Astăzi ușa la adunare mai este deschisă, frate, ca să intre oricine. Cât harul. Dar când va lua harul, când va închide ușa, ce vei zice? Doamne, mai zăbăvește, Doamne, mai las un timp. Nu, va zice, ai avut un timp și o vreme să te pocăiești. Și copiii, uite, ascultă. Și ce motiv vei avea înaintea lui Dumnezeu? Oare, Doamne, n-am auzit de Tine nimic? Oare, Doamne, nu m-ai avertizat? Oare, Doamne, n-ai lăsat proroc? N-ai lăsat lucrător? Ba da, nu vei putea. Nu vei putea, eu unul nu voi putea. Slăvit să fie numele Lui. La noi, în Tășad, frate Ghiță, mâine-i rugăciune. Deci la noi, miercuri, joi la altul, frate. Vineri a fost la altă, dar nu mai. Sâmbătă la altul. Și atunci, să nu fie pocăință. Aleluia! Să nu fie pocăință. Dacă vom zice că nu suntem pocăiți și nu avem unde să ne rugăm, va fi vai de noi atunci. Mă gând că mai venim și aici. Și aici a slăvit să fie numele Lui. Știi de ce venim? Ca să ne încărcăm baterii. Aleluia! Că dacă vei lăsa-o neîncărcat, nu vei putea să vorbești la un telefon. Așa trebuie și sufletele noastre încărcate cu cuvântul lui Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Eu mă voi limita, slăvit să fie numele Lui, că mai sunt încă două, Domnul să le binecuvinteze și să vorbească prin gura lor și să-i dea putere, îndrăzneală și să n-aibă nicio frică. De ce să-i fie frică când din Isaia 41 spune atâta de frumos? Nu te teme, Mihai, Ghiță, Viorel, că sunt cu tine. Apoi dacă va veni valuri, încercări, furtuni, să nu-ți fie frică că Domnul este cu tine. Slăvit și binecuvântat să fie El. Amin.